Avem două soluții online, traderviewer.net, care trebuie scris neapărat cu https://. Modelul trader se deschide de la un link, respectiv dintr-un dosar, unitate USB, folderul fișiere 3D, alegem un model 3D care se importă. El este manipulabil, se poate manevra în spațiul 3D și putem ascunde elemente. Din imagine Zoom All să deschidem un alt obiect, un fișier 3ds, și cele două tipuri de proiecții. Acum putem realiza în simulator o proiecție ortogonală. A doua soluție, hypertrader.ai/omnicraft/viewer și el se scrie cu HTTPS în față. Același model 3D, același variantă de manipulare, cele două tipuri de proiecții. Back trebuie să ne întoarcem și de la această adresă hypertrader.ai omnicraft viewer, acesta este butonul de import, este ascuns aici. Import model, unitate USB, folderul fișiere 3D pe sticul USB, se încarcă modelul 3D. Îl putem manevra, poate modifica tipul proiecției ortogonale sau axonometrice. Back pentru a deschide un alt fișier 3D, fișiere. De unde, de asemenea, putem ascunde sau afișa elemente. Și putem examina aspectul 3D al unui element izolat, respectiv al întregului ansamblu Zoom și rotație 3D.